Bună ziua! Dați-mi, vă rog, o sticlă de spirit. Spirit? Da, spirit. Dar rețetă aveți? Rețetă? Da. Cum să nu? Jumătate de litru de spirit, 1 litru de apă, 3-4 felii de lămâie, cardamon, nucioară și coriandru, după gust. Amestecăm asta tot și gata. Băiete! Încă una! Încă una! Încă o vodcă. O bere. Bere după vodcă? Bere înainte de vin. Du-te cu Domnul. Doamne ajută, sănătate! Domnul! Domnul! Bună ziua! Bună ziua! Bună ziua! Ce vă aduc? Bere. De care? Albă sau la sticlă? La albă cât e? 5 lei. Și la sticlă? 7. Da, eu albă. Și eu albă. 2 albe. Mulțumesc. Ei, ne-ați adus la sticlă. Așa, și? Am cerut la halbă. Și? Dar asta e 7 lei. Păi și ce are acum? 5 lei sau 7 lei, nu-i tot una? Gata, mergem? Plătesc. Vii, te rog, un pic. Hai să-ți plătesc. Mersi.
Păi mai trebuie 4 lei. De ce? Când ați avut 2 veri? Păi da. Și? Așa, și păi una e 7 lei. Păi ori 7 lei, ori 5 lei. Nu-i tot aia?